Salut și bine v-am găsit pe canalul FVBlog. În acest video vom testa câteva siguranțe fuzibile pentru a vedea doar de fan la ce curent cedează fiecare în parte. În total aș vrea să testez decât 4 siguranțe fuzibile, 2 din această cutie, cele de la Aukinien, mă rog, nu prea contează, au fost cumpărate de pe Amazon, o să pun și link în descriere, nu băgați în seamă la ce amperaj, pentru că e foarte straniu, nu știu de ce au pus peste 12, eu aș fi pus cele de aici, sunt inutile, nu le-aș lua în considerare, în fine. De aici vom testa una de 500 de mAh, iar cealaltă siguranță de 1 amper. Mai avem și alte siguranțe, de data aceasta unele de calitate mult mai bună față de cele pe care le-am văzut în cutia din plastic. De aici sunt de la Siba și din partea dreaptă fabricate de Esca. Aici sunt de 100 de mAh și partea asta de 200 de mAh. Am uitat să vă spun, sunt în general cam două tipuri de siguranțe fuzibile. Cele rapide, F, Fast Blow, Fast de la Fast, F de la Fast. Și cele normale, lente, notate cu T în fața curentului. T de la time lag. Cele cu întârziere a arderii. Sunt fabricate în Germania, cred. Cel puțin așa scrie pe ele. Partea asta nu scrie? Da. Da, oricum sunt niște siguranțe pe la urmă. Hai să luăm de aici una. Iar de aici alta. Partea interesantă este că pe cele de calitate întotdeauna vedem și sigla în partea asta, lanta. În general, sigla producătorului S de la Siba și în partea asta, lanta, Esca, da? Sunt notate de regulă. Acestea sunt siguranțele pe care le voi testa. A fost montată siguranța fuzibilă de 500 de mAh. Ok, să pornim testul. Depășit deja 500, creștem ușor, 670, 750, 750 și la 900 cred că s-a ars siguranța respectivă. Iar acum să testăm siguranța de 1 amper. Creștem curentul, fiind de 1 amper știm clar că trebuie să creștem peste. Deja 1 amper 200, 1 amper 400, 1 amper jumătate deja am crescut peste. Încerc să cresc cât mai ușor posibil. N-am fost atent la cât, dar vom vedea mai târziu. Iar acum să testăm siguranțele fuzibile de o calitate mult mai bună. Cea de față este de 100 de mAh, siguranță rapidă, de la Siba. Să pornim testul. Până în virgulă reprezintă miliamperi. Aici este 0,11 miliamperi. 93, 122, mai nașpa că trebuie să cresc foarte ușor, ținând cont că este o siguranță fuzibilă de curent mic, care trebuie să cedeze în orice moment acum. Se înroșește. Gata. Următoarea siguranță este cea de 200 de mAh de la Esca de data aceasta. Să creștem curentul. E clar că trebuie să creștem peste 200. Cât de curând trebuie să înceapă să se înroșească? Depășim 400 de mAh. Gata, începe să înroșească. Și a cedat. Iar acum la final să tragem și concluziile, arătând și imagini cu încetinitorul, slow motion. Prima dată să le luăm pe cele de la Aukinien, cumpărate de pe Amazon. Bă, cum v-am spus, o să pun și link în descriere de unde au fost cumpărate, exact de unde. Din ce au observat, cea de 500 de mAh,
S-a ars la 940 de miliamperi. Următoarea de 1 amper s-a ars la aproximativ 1,9 amperi. Iar acum să trecem pe celelalte, cumpărate de pe TME, SIBA și ESCA. SIBA de 100 de miliamperi sunt cele de aici. Aceasta s-a ars la aproximativ 230 de miliamperi, cu aproximație. Și ultima, ESCA, de 200 de miliamperi, la aproximativ 495 de miliamperi. Ce să zic, acesta e doar un test amatoricesc, nimic mai mult. A fost doar o curiozitate să văd dacă cele de la Okinion par a fi în regulă. Și văd că nu sunt diferențe foarte mari între cele de la ESCA, SIBA și Okinion. Mă rog, acest clip îl luați ca atare, ca un mic experiment. Cam aici să termin acest clip. Eu vă mulțumesc frumos că m-ați urmărit. Dacă v-a plăcut, nu uitați, vă rog, de acel buton de like, să vă și abonați dacă nu ați făcut-o deja și vă aștept pe data viitoare. Toate cele bune! La revedere!